Bună, bine la episod. Sunt de-a doilea episod din serie și acum suntem la grătar. Dar și acum ne ridicăm cu camera la mai multe și intrăm în camera. Așa. Așa. Uite, acum puteți să vedeți. Ce să vedem? Și veți vedea. Știți aici, s-a prins focul la grătar, Da, cu fum, cu opa. toate. S-a întâmplat. Așa. Uitați. Nu așa aproape, Pati. Bun, vedeți? Și cu comentarii, cu tot? Așa. Azi am postat primul Deci- videoclip pe YouTube. Așa se face. Cum? Deschis pe YouTube? Da, avem. Oh, și de ce nu spui să urmăresc și eu? Hai că nu e mult. De-abia ai episodul 1, poți să te urmărești. Păi pot să urmăresc, dar dacă nu știu ce să urmăresc, Păi, pe cine să urmăresc? păi pe mine. Păi pe tine. Și cum intru pe YouTube? Păi intri pe YouTube, apeși pe el și scrie acolo CSGO cu Patrick episodul 1. Da? Da. Foarte bine. Așa facem. Bun, și acum facem grătarul. Așa, punem Episodul grătarul la ăsta încins. nu va fi așa de mare pentru că știți din simple motive că n-am și eu atâta timp și plus că al doilea episod poate să intrăm și pe un joc, să ne jucăm și ne mai uităm la foc. Hai. Vum, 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 cum vin focălelele. Aș vrea să intrăm pe un joc. Și pe ce să intrăm? Hai să intrăm pe Minecraft. Așa. De fapt, nu. Venim pe la YouTube. Bun, și vreau să caut acum pe YouTube. Acum CSGO cu Patrick episodul 1. Episodul 1 de la Patrick de mai bun. Papa. Papa. Da, nu mă lasă. Da, să facem noi acum treabă. Acum. CSGO cu Patrick episodul 1. Nu merge. Păi, lași că luăm o din asta, intrăm aici, în episodul max. Așa, așa, așa. Și acum mergem să scriem P, Maria. A, T, R, P, Cu mâna goală? Cu mâna goală? Nu se poate. A, Cu mâna goală vin la noi. P, A, Păi și T, era față ce punem? A, nu, P, A, T, R, Gata, bă, pe el și gata. I, 4, I, C, K, nu-l văd, K, Patrick, Maria. Pam și mai șrupă, Patrick, Maria. episodul 1 și mă puteți găsi, sunt multe imagini, numai că căutați asta și găsiți, lasă-mă Nicola că filmez și îl găsiți șmecheria, bam, intrăm pe episod. Perfect, dacă nu v-ați uitat la episodul 1, îl puteți vedea acum. Ridic imaginea și vă las să vizionați. Deci nu vă întrebați, n-am multe informații despre hai suntem oh. E grea, nu pot să ridic. Într-un joc pe nume CSGO îl găsiți gratis. Opa, mă băguiesc.
și partea 1. Nu, și n-am. Vreau să-mi așa de expert, aș putea să iau arme. Să-mi iau un las cam bani acum și-mi iau arma. Unde bobul? Asta e foarte bună dacă vreți să știți. Am luat nuți cu ea pe acolo. Să-ți aduc și data să te îmbraci ăstea. Hai mai un pic. Hai să mă duc eu să iau. Asta și că într-un fel de televizor am eu ce frumoase și o să mă contez. Hai uite. Bună, n-am chef acum, pe bune, dacă am chef. Patrica, mai e un youtuber ca mine, nu sunt. Bine venit, deci să nu mă încurcați. Ăsta și-a pus altfel. Da, deci vă rog, nu vă uitați la ăla. Vă vedeți primul. Imaginea asta e și n-am. Pam, ce nu știu. Ăsta e video-ul meu, în caz că vreți să știți. Ia să văd. Tata, hai să ia tata. Hai să ia tata pe ăsta. Nu că mama se duce înăuntru. Tu vrei să te duci înăuntru? Mox infinite. Nu băgați de seamă. Acest om înjură foarte mult. Uite, vedeți, ăsta, dacă scleci, vă recomand să nu vă uitați. M-am uitat o singură dată și am rămas dezamăgit. Am rămas dezamăgit foarte tare. Pentru că... Hai să mai intrăm pe CSGO. N-am chef. Așa. CSGO-ul, domnul CSGO. Pam. Vai de mine, dar de unde e încărcătorul ăsta? Așa. Chiar nu de la tabletă. Da? Da. Intrăm aici. Defeated. Join Rom. Harta asta care îmi place mie. Cred că pe asta am și jucat. Nu am jucat pe altă hartă asemănătoare. O poți încurca dacă nu e foarte bun. La chestii de genul. Numai că aici poți ieși afară și în cealaltă, nu? Parcă nu am vedeți. Da. Și încarcă Oh, trebuie să vedeți ceva. Pam. Mă joc, m-am vedeți voi. Retarul nostru încins. Retarul. Bun, și episodul ăsta că am întrecut limitele 8 minute. Nu pot să-mi realizez câte minute am făcut. Și nu mai vin orez. Pa! Stați o secundă. Ai făcut niciodată făcut un... Da?